Da. Acesta este primul episod din primul sezon de Minecraft 1.8 pe single player. Sunt Ilie. Păi și acum mă gândesc mai bine să începem. Așa, am început! Da, sunteți foarte bucuroși, nu așa? Și eu sunt bucuroși pentru că am câteva... Stai, apropo, câte FPS-uri am? Nu vreau să știu. Ok, să sparg torțele astea, pentru că o să am nevoie de ele. Unde mi-e skin-ul meu? Nu! Fuck. Ok, să iau toate porcările astea, să sparg și cufărul. Și acum să tai niște cufări. Am zis să sparg și cufărul. Sparge-te. What the... Voi vedeți asta? Voi vedeți asta? Mamă, e un lag. Incredibil. What the fuck? Bă, ce căcat e asta? Pe bănuiesc că pun pauză și revin că nu mai e lag așa sau ceva de genul? Nu, frate, nu. Știi ce? Asta va fi ceva multiplayer, da. Ok, așa e mult mai bine, nu? Da, nu trebuie să vedeți de asta. Pun pauză și revin când bag parolă. Așa am revenit. Asta să băgăm. Puteți vedea că ies niște apuri din mine. M-a costat foarte mult porcaria asta. Să fim la margină. Stai cu. Nu se fac pe astea. Nu știu. Servere. Hai să vedem. The fuck is this? Ok. Știi ce, nici nu vreau să știu, am plecat de aici. Ce e asta? Nu mă fucking cât de tare chestia asta. Cât de tare e chestia asta, lol! Cine ne-a făcut asta? Eu level 22. Oare? Oh, fucking god, cum a reușit să fac asta? Deci, de-mi asta și de-mi asta apoi nu ajunge. Să nu toate porcalile astea. Să nu puțin pe tine. Să plec să găsesc cumva cu un acasă. Nu era deja ceva, deci nu acum. Să fac casă în munte? Voi ce ziceți? Zombie. M-a dat înapoi, lol. Ce căcat e ăsta? Și ce era un zombie? Când nu las. Apoi uite-l. Lol, ce zombie fraier. Hai să-i dai și niște critice. Ăla nu mai mare? Așa am murit. Perfect. Dar nu vreau să mă duc acolo încă. Cele. Da. Să ne facem casă în munte. Nu să fie o idee bună. Am 600 de electroni, 27 de nuclee și 90 de jucători pe server. Nu cred. Da. Credeam că-ți mai puțin, dar nu contează. Ok, să spargem lemnul ăsta și vreau să fie o casă așa
Nu știu cum să zic, exotică. Exotică. În fine, nu mai nimeresc cuvântul. Să fie ceva genul, dați aici. Stai. Vedeți partea asta de munte? Acolo sus e o gaură. Stai să vă arăt mai de aproape. Fac ceva de genul ăsta. Uitați, aici. Oh my fucking god, am privire la toată pădurea. Oh, fuck. Va fi extrem de tare. Va fi extrem de tare. Îmi imaginez deja cum va ieși. Fucking awesome. Fucking awesome, man. Ok, hai să fac ceva. Ceva de genul ăsta. Aici. Pac. Perfect. Și să luăm puțină piatră. Vreau să mă duc acum să explorez puțin peștera aia. După aia, bineînțeles, o să fac camere și în peșteră. O să fie foarte tare. O să vedeți. Uite, acum nu se mai numește piatra aia, se numește piatra spartă, vedeți, mă? Mă fac de întuneric aici. Știi ce? Să vedem brightness-ul. Tai. Și maxim. Hai la 60, 90. Hai la 50. Hai la 50 pe PS-uri maxim. Nu, să fie 60. Și nu e aici vorba. Nici în niciun caz. Unde e lumina, bă? S-a blocat. What? Să nu spui când crești. No. Ok. Ce e cu bug-ul ăsta? Bă, și vin când s-a rezolvat bug-ul ăsta, imbecil. Ok, am revenit, bug-ul l-am rezolvat. Nu știu ce era. Dar acum încă n-am rezolvat. Încă n-am rezolvat asta. Mare. Așa. Uite, mă, nu stați luminoase, pe maxim. Acolo se ascundea bălângia. Ok, pe stai să mă ridic în picioare, că poate văd mai bine așa. Vreau să vă dau niște carbone. Dar nu vreau să dau de monștri. Ok. Parcă așa mai de distanță. Și să plec de aici. Mă întorc cu niște torțe. Ok, dacă stai acum, dacă stau jos pe scaun, se vede foarte întuneric. Dacă mă ridic sus, se vede bine. Bine, nu chiar bine, binișor. Ok. Asta aici. Asta aici. Asta aici. Asta aici. Cât cărbune. Lol. Mai vreau. Că o să am mai bine. Am toți multe. Ok, 3 bucăți. Să vedem ce e aici. Ui, da, mă. Fier. Fier. E bine. Am un plan. Am un plan. Trebuie să am puțină grijă. Așa. Gata. Nu mai văd nimica. A fost un plan prost. Așa.
Așa mă mai bine. What the fuck? Lol. Naș, să nu văd apă. Ok, perfect. Ok. Să mai iau și elonul ăsta, nu e o peșteră chiar atât de mare. Bine, nu e mare deloc. Îl scumperi, da. Ok, eu am facțiune. Zintele că sunt între facțiune. Și bine să fim în facțiune, pentru că sunt început. Nu, n-am nicio facțiune. Căcat. Dacă vin în Sky Armory, în Sky Armory, e cel mai tare. Care știi să faci filmul de gold? Nu știi să faci filmul de gold, eu. Să facem, să nivelăm puțin aici, să facem. O să fie destul de greu. Pentru un anumit număr de motive. Trebuie să fac ceva de genul ăsta. Am întreb când am filmat. Am filmat destul de mult. Păi bine. Pe primul episod din sezonul 2 chestii. În fine, nu contează. Se încheie aici. Puneți că așteptați sezonul... sezonul, episodul 2. Și așa și trebuie să faceți. Ne revedem data viitoare. Asta a fost totul pentru azi. Baftă la trolla copii. Și baftă la juca Minecraft. Bye bye.